Ok, suntem live. Microfoanele pe on. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Suntem live la un nou eveniment din ciclul de live-uri pe care Editura Frontiera l-a pregătit anul acesta, într-un concept mai larg pe care noi l-am numit Advent și în care zi de zi noi cei de la Editura Frontiera am pregătit o surpriză pentru prietenii noștri. Și unele din aceste surprize au fost aceste live-uri cu autorii cărților de la Editura Frontiera, cu autorii mai speciali ai cărților, pentru că nouă ne place să credem că suntem o editură creativă și înțelegem lucrul acesta prin faptul că în portofoliul nostru de cărți sunt într-un echilibru cărțile care vin din literatura internațională și care înseamnă localizări în România, traduceri, adaptări, și cărțile originale. Cărți originale însemnând proiecte pe care le începem de multe ori de la zero, de la o idee, cum este și proiectul despre care vom vorbi în seara asta, și în care căutăm să punem cap la cap o echipă, să punem cap la cap lucrurile astfel încât să ajungă o poveste frumoasă, o carte frumoasă pentru copii înțelepți, să ajungă la cititor, pe piață, la cititori. În seara asta o să povestim despre un proiect care a fost lansat în 2019. Din nou, cum au fost și ultimele două live-uri pe care le-am avut în cursul lunii decembrie, e și acesta un proiect original care a fost lansat în 2019 și aduce cititorilor noștri, le aduce în atenție imaginea celui mai mare explorator român, Emil Racoviță. E un proiect, în seara asta vom vorbi cu Andreea Petru, care este autoarea acestei cărți, și cu Eugen Berlo, care este ilustratorul acestei cărți și el autorul, sunt coautori ai cărții. Mai povestit noi că proiectele noastre editoriale presupun întotdeauna acest tandem autor-ilustrator. Și cred că pentru început așa, Ileana, o să te invit pe tine să spui două vorbe cum a început proiectul ăsta, care a fost sămânța proiectului, cum te-a ajuns, da. Cum de-am început. Sămânța proiectului a fost chiar Andreea. Pentru că Andreea a venit cu ideea, ea a copt așa proiectul, în linii mari cel puțin, și căuta cumva să-i dea o formă, un glas public. Și vorbind noi două despre ideea ei, m-am entuziasmat rapid. Bine, nici nu e greu când vorbești cu Andreea să te entuziasmezi, pentru că e molipsitoare așa și are multe idei și povestește foarte mult și eu fac click la povești frumoase. Și atunci mi s-a părut o idee foarte bună și din punct de vedere editorial să căutăm o carte care să se adreseze copiilor preșcolari, care să aibă o ilustrație contemporană și să abordeze o personalitate românească dintr-un unghi modern și care să fie plăcut copilului de astăzi. Mai puțin didactic și stufos, cu texte mari și cum găsim prin manuale, deci nu text de manual, ci o poveste în care să-i atragem și să călătorească împreună cu personajul principal, astfel încât să facă cunoștință în linii mari cu această expediție care s-a întâmplat cu 150 de ani în urmă și din care a făcut parte și Emil Racoviță. Cam asta ar fi așa în linii mari. Bun. Păi înseamnă că Andreea o să ne povestească atunci mai în detaliu și mărturisesc că pentru noi și nouă ne-a adus Andreea în atenție expediția Belgica. Știam în mare despre ea, dar atât de multe detalii nu știam până n-am intrat în acest proiect editorial. Așa că, Andreea, o să te rog pe tine să ne povestești puțin. Andreea este trainer educațional. Zic bine, Andreea, poate ne spui două vorbe despre tine, cu ce te ocupi și să ne spui un pic cum, știu că pasiunea pentru Racoviță vine de mult timp, de când erai copil. Bună seara, în primul rând. Eu sunt ecolog. Asta este meseria mea. Am terminat facultatea de ecologie, am terminat doctoratul în reabilitări situri industriale. Acesta este background-ul meu
științific. Foarte mulți ani am lucrat pentru o mare companie de ciment, pentru reabilitări situri industriale, de asta m-am ocupat. Și cumva cred că pasiunea pentru natură, pentru literatură, pentru muzee erau pasiuni, de fapt, și hobby-uri. În 2015 am fondat o asociație care are ca scop promovarea științei și culturii, ceea ce se numește acum, dacă vrem modern, STEM&C. Și țineam cursuri pentru profesori. Am început cumva ca hobby și partea asta de training, iar apoi în 2016-2017 am plecat din compania de ciment, din corporație, și am început să mă ocup exclusiv de asociație. Așa a apărut și ideea cu Racoviță, cu povestea, pentru că am primit o invitație de la Ministerul Educației și Cercetării să țin un curs pentru inspectorii preșcolari din județele României cu ocazia centenarului, în care să vorbesc despre științe pentru preșcolari și despre o personalitate din România. Și am început să caut cărți, povești, pentru că așa îmi încep eu orice demers în domeniul ăsta al științelor cu preșcolarii. N-am găsit poveste, am tot căutat și undeva în februarie 2018, n-am să uit niciodată, am adormit lângă fiii mei. Că aveam un copil mic la vremea respectivă și n-am mai, știți cum sunt mamele, mai adormim lângă copii în pat. Și m-am trezit cu ideea despre ce aș putea să vorbesc, despre domnul Emil Racoviță, și am scris atunci, noaptea, repede, într-un PowerPoint, povestea care se numea Bunicul meu. Exact așa am intitulat-o, Bunicul meu, și am scris-o atunci noaptea ideile. Dimineața, când m-am trezit, am verificat dacă am visat sau chiar am scris o poveste despre bunicul meu. A fost așa foarte simpatic, după care i-am sunat pe cei care organizau trainingul de la Alba Iulia din aprilie și le-am zis, gata, am idee, pot să susțin cursul, vin la Alba Iulia. Am fost la Alba Iulia, am susținut cursul pentru inspector și a fost un curs cu totul deosebit, pentru că eu practic le spuneam povestea unor preșcolari de 4-5 ani. Am vorbit despre bioregiunile arctice, alte minuni animale, nu știu ce, științe, ce fac eu ca ecolog, și la sfârșit toată lumea spunea, această poveste trebuie să ajungă carte. Iar eu spuneam, eu sunt, mă scuzați, inginer, ecolog, am alte treburi, cu cărțile, să scriu cărți, nu mă văd. Nu, te rugăm, noi trimite-o la o editură. Și la un moment dat am zis, ok, n-am nimic de pierdut, nu mă grăbesc absolut deloc. Și așa am trimis cartea la voi. Recunosc și acum că am trimis-o în 3 locuri, nu doar într-un singur loc, în ideea că am poveștea a 3-a e cu succes. Și a fost de 2 ori cu succes a 3-a oară, pentru că și ilustratorul a fost tot al 3-lea cu succes. Da. Cam povești. Și cam asta a fost. Iar după aia, când de fapt eu am scris povestea noaptea, cum mi-am adus aminte, dar după aia m-am dus la mama acasă și am căutat cartea pe care o citisem eu în copilărie, despre care nu mai mi-aduceam aminte cum se numește. Zic, mama, sigur am citit-o, trebuie să fie undeva în bibliotecă, pentru că tu nu arunci niciodată nimic. Și am găsit asta da, pentru că, de fapt, sunt 2 povești aici. Povestea cărții pe care am publicat-o noi împreună și povestea originară a lui Racoviță, de unde a început totul, sau mă rog, totul, toată povestea noastră. Și vroiam, înainte de toate, să ne spui un pic câteva cuvinte despre povestea lui Racoviță, adică ce s-a întâmplat în 1890, 91, nu? 97. 1897, așa. Da. Păi, ce să se întâmple? S-a întâmplat ceea ce e normal să-i se întâmple unui om genial, să facă lucruri geniale. Povestea, jurnalul, de fapt, pentru că este jurnalul de călătorie către Sud, pentru că așa l-a intitulat Emil Racoviță inițial, spre Sud, este povestea
călătoriei navei Belgica către Antarctica. Este jurnalul Iernii polare, Racoviță fiind primul om de știință, primul naturalist care a petrecut o iarnă polară la Polul Sud. Este și cel care a botezat o insulă din vecinătatea Antarcticii cu numele unui savant român, domnul Cobălcescu, și insula Cobălcescu este și azi, îi poartă numele. Și în jurnalul acesta dânsul prezintă speciile de animale pe care le-a studiat în Antarctica și o prezintă într-un mod cu totul deosebit. Scriitura sa este deosebită pentru că avea darul povestirii, iar colegii lui de expediție. Da, mie îmi vine să spun și de chin, pentru că să rămâi o iarnă polară când nu ești pregătit, cum spun ei în jurnal, când pleci cu o coajă de nucă, nu prea a fost chiar așa simplu. Dovadă stau și fotografiile, cum arătau exploratorii la plecarea în expediție și la întoarcere, pentru că nu e simplu. Pe mine m-a urmărit foarte mult timp această imagine din carte, în care sunt membrii expediției la momentul plecării și la momentul întoarcerii. Și îți dai seama că... Ca după pușcărie. Un pic ciufuliți, un pic... Bine, ca după război. Dar ei nu se așteptau să petreacă iarna polară acolo. Asta a fost o întâmplare, adică au rămas prinși în banchiză. Da, este frumos cum spun ei că i-a prins pur și simplu înghețul, ei vrând să mai stea încă o zi și încă o zi să mai cerceteze puțin. Și puținul ăla s-a dovedit a fi mult într-un final. Dar până la urmă expediția Belgica a rămas de referință în cercetările polare. În Belgia este intens mediatizată această expediție. Când s-au împlinit 100 de ani de la explorările lor arctice, s-au făcut foarte multe evenimente. E adevărat că am aflat despre ele după. Adică după ce am scris cartea, după ce a fost lansarea cărții, când au început să-mi povestească prietenii care locuiesc în Belgia câte lucruri se întâmplă în jurul acestei expediții și cât de cunoscută este. Altfel, pe mine m-a determinat să ajung ecolog această carte, pentru că atunci când am găsit-o la bunica în pod, pentru că nu era la loc de cinste în bibliotecă, era în pod. Mă rog, știți cum e, când stăm la bunici, de multe ori ne plictisim și mai cotrobăim pe unde nu trebuie. Eu am cotrobăit în pod, așa că nu întâmplător și Maria, strănepoata lui Racoviță, tot în pod găsește ce are de găsit. Asta, da, ajungem imediat la povestea nouă, povestea Mariei. De fapt, da, că până la urmă, eu mi-aduc aminte destul de clar prima discuție când ai venit, cum ai povestit mai devreme, cu ideea la noi și era vorba povestea era despre altceva. Emil Racoviță, mă rog, apare destul de repede în poveste, dar era vorba de fapt despre o fetiță. Cum ai ajuns la fetiță? Așa. Atunci când am scris povestea, v-am spus că am scris-o pentru un demers didactic, nu pentru un demers editorial. Și am scris-o pentru copilul de 4-5 ani din România, copilul ipotetic, nu neapărat unul în carne și oase, care este curios, ok, după 100 de ani își mai aduce aminte cineva de bunicul meu. Cartea cumva vrea să aducă în prim plan și ideea de bunic, pentru că noi, în general, în literatură vorbim și în viața curentă, vorbim mai degrabă despre imaginea bunicii. Deși în ultimii ani sunt mai multe cărți și despre bunici, despre partea masculină. Da, partea masculină, da. Bunicul. Dar cumva asta și pentru că eu am avut o relație specială cu bunicul meu din partea mamei și atunci cred că de aici a venit totul, iar cartea în varianta ei inițială se termina cu poți să desenezi și tu sau să lipești o fotografie, să-l desenezi pe bunicul tău sau să lipești o fotografie cu el.
pentru că de multe ori copiii nu au o poză în brațele bunicului. Și eu îmi doream foarte mult să aducem și bunicii în față, pentru că sunt minunați. Sau cel puțin bunicul meu a fost extraordinar. El m-a învățat tot ce știu despre arbori și despre natură. Întâi am învățat de la bunicul și apoi de la școală, de la părinți, mă rog. Vreau să fac o scurtă paranteză aici. Cartea se numește O să o arăt un pic, așa cum e apărut acum. Stai să văd dacă mă și văd. Da. Deci asta e cartea și cartea se numește Străbunicul meu Emil Racoviță și aici vreau să fac o paranteză, să o invit pe Ileana, pentru că a fost un dialog între tine, Andreea și Ileana, și Ileana, tu ai insistat cu străbunicul. Hai să-l facem pe bunic străbunic. Care a fost miza? Din câte mi-amintesc, noi am încercat să dăm o coerență poveștii și să ne folosim nu doar de povestea pe care o spune Maria, plecată în căutarea bunicului sau străbunicului, ci și de poveștile pe care le spun animalele pe care le întâlnește personajul Maria. Fiecare animal, balena, pinguinul, orca, povestesc despre străbunicii lor care l-au cunoscut pe Emil Racoviță, care l-au văzut în timpul expediției și cumva se face această legătură între generații. Și ne-am gândit că ar fi o oglindire frumoasă ca Maria să fie strănepoata și străbunicul ei să fi fost cel care a întâlnit străbunicii animalelor. Da, dar știu că făceam calcule la un moment dat, dacă ne iese că cât trăiește orca, se potrivește să fie străbunic, străbunic. Multe informații științifice, să vedem exact cam cât trăiește fiecare animal, să nu ne prindem urechile în veridicitatea informațiilor, mai ales fiind o carte cu tenta asta didactic-educativă. Pe de altă parte, a fost o coincidență fericită despre care o să ne zică Andreea, pentru că pe strănepoata lui Emil Racoviță o cheamă chiar Maria. Da, asta noi nu știam la momentul respectiv. Asta e un alt layer al poveștii. Zine-ne, Andreea, cum a fost cu strănepoata lui Emil Racoviță. Este simpatic. Eu, pentru că v-am zis, am lucrat ani de zile în domeniul cimentului, cunoșteam foarte mulți geologi, speologi și așa mai departe și le-am zis prietenilor mei care au lucrat la Institutul Emil Racoviță din Cluj, zic, măi, nu se poate să nu-l mai găsim pe Gheorghe, pe fiul domnului Racoviță, poate mai trăiește, deși calculele îmi dădeau că nu prea ar putea să mai trăiască. Și zic, dar măcar pe nepoți poate îi găsim, pentru că îmi doream foarte mult să apară și jurnalul lui Racoviță și nu știam cum e cu drepturile de autor, câți ani au trăit, câți ani au trecut de când s-a publicat cartea și așa mai departe. Și am căutat, am reușit să-l găsim pe nepotul domnului Racoviță, care mi-a spus orice se publică e foarte bine să se publice, nu era interesat de nimic ce ține de partea asta mercantilă, să-i spunem așa. Dar despre sora lui nu mi-a spus absolut nimic, nici măcar cum o cheamă. Am găsit niște fotografii vechi cu Emil Racoviță, cu nepoata sa la plimbare în grădina botanică din Cluj, dar aceasta a fost singurul indiciu. Oricum, în momentul în care am găsit aceste fotografii, deja ne hotărâsem ca pe fetiță să o cheme Maria, eu gândindu-mă, v-am zis la copilul ipotetic, Maria fiind cel mai frecvent nume feminin în țara noastră. Plus că Maria pentru mine era numele bunicii mele, adică prima oară am pornit de la cu totul altceva, v-am zis, a fost o chestie cât se poate de personală inițial. Și, în fine, la lansarea de carte, a venit cineva care ne-a întrebat dacă am discutat cu familia și am aflat în felul acesta că Maria este cât se poate de bine și că ar fi bucuroasă să afle despre carte. Am început să caut date de contact, am găsit un reportaj în care reporterul a fost un pic indiscret și ne-a prezentat și unde locuiește doamna Maria. Așa că am luat adresa. Din fericire pentru cazul nostru. Din fericire pentru mine. Așa că am scris o scrisoare de Crăciun în care îi uram doamnei Crăciun fericit. Genul mi-a dat o linogravură pe care am adăugat-o în carte și i-am trimis și cartea cu ocazia aceasta. Iar apoi dânsa ne-a sunat, dânsa are 88 de ani acum, foarte emoționată și pe mine și acum când vă povestesc mă iau iarăși toate emoțiile, pentru că nu mi-am dat seama că pot aduce bucurie
nepoatei, este nepoata, nu este strănepoata, din nefericire dânsul nu are strănepoți, dar doamna Maria mi-a zis că vă dați seama de acum, orice copil din România poate fi strănepotul domnului Emil Racoviță și m-am emoționat foarte tare pentru că, da, dânsul neavând strănepoți biologici, iată că poate avea orice copil din România poate să și-l ia ca străbunic de suflet. Și spusă de dânsa a sunat emoționant așa. Da. Cam asta e povestea cu doamna Maria, pe care mi-am dorit foarte mult să o văd anul acesta. Din nefericire, fiind pandemie, n-am ajuns la Cluj. Dar încă visez să ajung să ne întâlnim așa față în față. Mai ales pentru că dânsa percepe povestea ca fiind și despre dumnea ei. Într-un fel, și imaginea pe care Genu a surprins-o, felul în care a desenat-o, face ca Maria, fetița din poveste, să semene foarte mult cu doamna Maria reală, în carne și oase. Și imaginea aceea în care este chiar la finalul cărții înconjurată de balene și plutind așa pe mările lumii, pe dânsa a emoționat-o foarte tare. Această imagine, da. Și mi-a spus că și a avut un zmeu când era copil. Este vorba despre zmeul pe care îl primește la începutul cărții în poveste. Spun asta pentru cei care nu știu cartea. Primește de la străbunicul ei un zmeu, un obiect al copilăriei, dar zmeul acela se transformă într-un vehicul așa supranatural care o ajută să călătorească în Antarctica. Asta e povestea zmeului fermecat. M-ați ajutat să facem trecerea la cealaltă latură a proiectului editorial, sau am mai explicat că pentru mine proiectele editoriale au aceste două fețe, că mai întâi se dezvoltă povestea în multe cazuri și apoi apare discuția asupra ilustrației. Cum am putea să ilustrăm proiectul. Nu e obligatoriu să fie orice proiect editorial în forma asta, dar multe dintre ele merg în felul acesta. Și am lucrat cu Andrei, mi-aduc aminte, am evocat figura domnului Emil Racoviță, am dezvoltat povestea Mariei și la un moment dat s-a ridicat problema, Ileana, mi-aduc aminte, hai să vedem cu cine am putea să lucrăm ca să ilustrăm povestea. Pe Eugen îl știam, Eugen este, fac așa o scurtă introducere, dar Eugen o să te prezint și tu puțin. Eugen este arhitect, a lucrat mulți ani la New York, s-a întors de ceva ani în România și acum este artist plastic. Noi vizitam deja atelierul lui Eugen. Eugen nu era, sau nu știam să aibă o preocupare pentru cărțile pentru copii, cum am povestit și săptămâna trecută cu doamna Cepleanu, un alt artist care nu avea o preocupare neapărat, dar am aflat ulterior că avea totuși o preocupare mai veche, făcea în copilărie și tinerețe cărți pentru copii, dar noi am venit și i-am deschis această direcție și i-am propus un proiect editorial și, din fericire, Genu a zis da, hai să încercăm să facem acest proiect. Zi-ne două vorbe, Genu, cum a ajuns la tine povestea, cum ai primit-o tu, două vorbe despre tine și cum au fost începuturile proiectului. Bună seara, în primul rând. Da, deci pentru povestea practic a ajuns la mine prin tine, prin Bogdan, care într-o după-amiază a venit și foarte agitat, nu știa cum să dezvolte povestea, dar până la urmă mi-a servit-o pe tavă și a zis: domnule, uite, avem un proiect pentru o ilustrație de carte. El deja văzuse la mine în atelier o serie întreagă de printuri, linogravuri și woodblock printing. Care este o chestie recurentă la mine, o pasiune oarecum pentru print, nu numai pentru pictură. Și cumva, de fapt, lui Bogdan i-a scripit această imagine sau expresie artistică pentru cartea Emil Racoviță și străbunicul meu.
Și lucrurile au decurs de la sine. Deci totul a fost oarecum foarte, foarte natural. Eu am început am pus practic un concept în următoarele zile. Timpul era extrem de scurt, sau cel puțin așa mi se părea mie, pentru că, sincer vorbind, era primul proiect de carte, ilustrație de carte, pe care l-am făcut vreodată. Dar am senzația că erau totuși doar 3 luni, 4 luni, ceva de genul. Ceva de genul ăsta, da. Da. Ceva, totuși, trebuie să spun că noi am făcut mai multe încercări de ilustrare a cărții, dar toate au eșuat și cumva ajunsesem la limită cu timpul. Adică și cartea trebuia să iasă în toamnă și noi rămăsesem cumva cu proiectul suspendat. Din cauza asta, timpul era cumva limitat pentru toți și a trebuit să tragem tare. E foarte interesant acum că eu n-am reflectat niciodată la lucrurile astea, de fapt cum s-au așezat. E prima dată noi întâlnindu-ne în live și pregătind un pic live-ul acesta, când încep să-mi dau seama, uite, cum am numit-o pe Maria și exista bunica lui, cum Maria, năpoata lui Emil Racoviță, avea un zmeu, iar genul total întâmplător, sau nu întâmplător, dar nu știu, așa, a zis, băi, trebuie să-i punem un zmeu acestui personaj. Da, exact. Asta a fost efectiv un lucru absolut întâmplător și după aia s-a dovedit a fi, de fapt, foarte la obiect. La fel ca și numele Mariei. Da. Dar bine, eu mi-aduc aminte foarte bine discuția că tu spuneai genul în perioada respectivă trebuie să-i fac, că până s-a ajuns la zmeu a fost o etapă de căutare și tot era, tu ziceai vreau să aibă ceva, un element magic care să o ajute să călătorească, nu? Cum a fost atunci? Corect, da. Exact, în perioada de concept în care eu încercam să-mi imaginez povestea și cum călătorește Maria până la... Chiar am propus efectiv vreo 2-3 soluții, ori pe calea aerului, ori zbura magic și apărea dintr-un loc în altul, adică sărea peste călătoria cu vaporul. Până la urmă s-a ajuns exact la acest meu pe care eu inițial îl numeam un diagrit. Nu-l vedeam neapărat ca un zmeu, ci pur și simplu era o pânză care o ajuta să zboare. De fapt, ea găsește acest diagrid, pânză, respectiv până la urmă zmeu, îl găsește în cufărul din pod. Și, da, exact, bine că arăți imaginea asta, pentru că, de fapt, pentru mine reprezenta și o conectare a Mariei cu Racoviță, cu Emil Racoviță, într-un mod magic oarecum, pentru că odată zmeul acesta a fost în mâinile lui, după care l-a uitat în cufăr și îl redescoperă ea mult mai târziu. Eugen, ne spui ce este acela un diagrid, că nu cred că e un termen cunoscut pentru toată lumea. Eu, de exemplu, nu-l știam până să te aud pe tine. Termenul de diagrid vine mai mult din arhitectură și se referă exact la acoperirea învelișului unei structuri, o fațadă, de exemplu, dar având ca elemente exact aceste triunghiuri care sunt foarte, foarte structurale, într-un fel. Geometrice, da. Mie asta mi se pare iarăși interesant, că noi am ales acest obiect foarte versatil, zmeu care se transformă în pânză de corabie, dar care poate să fie un diagrid, un element de construcție contemporan, tocmai pentru că face legătura între generații. Noi am văzut cartea asta ca o călătorie în timp și între generații. Și atunci avem și un obiect care pleacă de la vechiul zmeu al copilăriei și seamănă totuși cu ceva din arhitectura contemporană. Mi s-a părut foarte, foarte frumoasă legătura. Da, și pentru mine era foarte mult, de fapt, o structură foarte maleabilă și plastică pe care în mâinile fiecăruia poate să dea altceva. Și efectiv intră în pasiunile și în visurile noastre de călătorie, de diverse lucruri și se leagă de lucrurile cele mai intime. De-aia cumva mi se părea că elementul ăsta e foarte potrivit și pentru Emil Racoviță și mai târziu și pentru Maria, care își dorește să meargă pe urmele lui și să redescopere
natura așa cum a făcut-o el. Și nu numai natura, dar și pe sine. Pentru că orice călătorie de dimensiunile astea e, până la urmă, și o călătorie foarte inițiatică, într-un fel. Da. Da, știu că am avut și discuția asta. Dar sunt două lucruri de care mi-aduc aminte și pe care aș vrea să ni le și arăți, pentru că aș vrea să ne arăți și niște materiale. Unul dintre ele care a fost mult în discuție, a fost Maria în sine. Cum să arate Maria? Apropo și de legătura cu ce spunea Andreea mai devreme, că până la urmă, într-un mod magic, a ajuns să arate, sau Maria reală, nepoata lui Emil Racoviță, se regăsește în figura Mariei, pe de-o parte, iar pe de altă parte puțin despre tehnica în sine, pentru că, într-adevăr, eu am descoperit la tine în atelier gravură, fără să știu la momentul respectiv să fac diferențe care între woodblock, pe de-o parte linogravură, tu tehnici mixte, mă rog, știu că lucrezi în multe feluri, dar până la urmă ne-am fixat pe linogravură pentru proiectul acesta și vreau un pic să ne arăți cum ai lucrat, cum ai dezvoltat-o pe Maria și cum ai lucrat tehnic proiectul. Sigur. Dacă să începem un share screen, dacă ai putea să-l activezi, îmi spune... Da, stai să vedem aici. Da, gata, ok, multiple participants, scuze. Ok, perfect. Bun, se vede? Da, se vede desktop-ul tău. Bun. Exact, deci în faza inițială de concept am trecut oarecum prin nu foarte multe, totuși, nu foarte multe lucruri. Asta era ceva foarte incipient, dar foarte, foarte repede s-a ajuns la Maria, care este, așa cum o vedeți, care va fi foarte aproape de carte. Până la urmă i-a luat exact forma care apare în carte. Și asta dacă poți să faci un pic mai mare, cred că se vede destul de bine. Da, sunt efectiv niște printuri de test pe care le-am făcut nu după multe zile de la începerea proiectului. Deci chiar printul de linogravură. Deci, practic au fost mai multe faze în care eu am propus niște schițe foarte rapide, efectiv în prima săptămână, despre Maria, plecare, în diferite ipostaze, practic un storyboard. Da, mi-aduc aminte, asta. Asta era storyboard-ul. Stai, lasă-l un pic pe întâlnirea dintre Emil Racoviță și Pinguin. Eu mi-aduc aminte că ajunseserăm la o discuție inclusiv foarte mare, că era ceva legat de Michelangelo la un moment dat. Da. Am dorit inițial, când nu realizam magnitudinea proiectului, să fac ca paginile să asemene oarecum sau să aducă o referință la anumite tablouri celebre. Acesta era, practic, atingerea dintre creator și Adam din Michelangelo, exact. Și au mai fost câteva, dar nu cred că le am acum disponibil, care efectiv aduceau tablouri. Dar asta ne arată efectiv prima fază, cum arătau personajele sau și paginile din carte. O faza din... Ai început să dezvolți imaginea lui Emil Racoviță, da. Exact. Da. După aia, imediat... Poate ar trebui, Eugen, să spunem de ce am ales această imagine a lui Emil Racoviță, care poate nu seamănă cu cea consacrată. Noi ne-am referit la fotografiile cu Racoviță din timpul expediției. Acel Racoviță peste care au trecut, peste care a trecut iarna, foamea, lipsa foarfecii. La început imaginea în care el era ușor sălbatic, așa, da. Mai sălbatic, mai tânăr, mai cu barbă, mai altfel, da. Da. Deci, într-adevăr, am rămas la imaginea mai puțin consacrată a lui, mai de aventurier. Ceea ce eu zic că e un lucru bun pentru copii, să îi scoatem puțin din șabloane, că probabil că atunci când află despre Racoviță, află într-un anumit fel. Află o idee importantă și o imagine importantă. Și e bine să-i mai scoatem, să mai vadă lucruri din altă perspectivă. Exact.
din nou atingerea din Michelangelo, dar asta era practic o scenă din carte în care Maria ajunge să vorbească cu pinguinii și pinguinul cu care vorbește îi spune că între el și străbunicul lui care a discutat cu Racoviță există un număr mare de generații. Am uitat acum câte au fost, dar un număr pentru că da, mi-aduc aminte că era exact discuția de care spunea Ileana mai devreme, că ne uitam cât trăiește, făceam calcule și cu Andreea și cât trăiește un pinguin. Și să vedem câți pinguini punem acolo. Câți pinguini poate să apară ca să nu... Până la urmă ne-am dat seama că trebuie să punem mult mai puțin pinguini decât atingă. Asta iarăși este o imagine din cum s-a dezvoltat imaginea Mariei și foarte aproape de ce este în carte. Ea împreună cu, lângă cufărul în care a găsit jurnalul și smeul străbunicului, aici practic instalând și transformând cufărul în barca cu care ulterior va călători spre Polul Sud. Iarăși o imagine care apare în carte și o imagine incipientă în care ei se joacă și practic își dau de la unul la altul sau modelează zmeul imaginației și al călătoriei în fiecare în stilul propriu. Dar mai departe se ajunge de la aceste schițe pe care le-am dezvoltat în acvarelă. Da, la niște linogravuri, nu? Da, linogravuri. Da, să vedem. La tehnica pe care Bogdan o văzuse și Ileana în primele întâlniri, adică și Andreea, sunt sigur, și se ajunge la, practic, la tehnica de linogravură. Acesta este un print direct, luat din negativ. Asta e forma finală din carte. Da, asta e imaginea din carte. Imaginea din carte, da. Ce vreau să menționez este că, de fapt, le-am colorat digital. Ele au fost făcute într-o singură culoare sau două culori maxim. Asta. Stai că le ia în ordine aleatorie, dar, de exemplu, altă pagină, alt print în negru, alb negru, care a fost după aia ulterior în pagina respectivă de carte. Și încă un exemplu, harta, de exemplu. Da? Universul, da. Mă rog, harta lumii, da. Și universul. Asta e harta lumii și călătoria care ajunge în harta cu traseul pe care îl face Maria, plecând din România și după aia mergând pe urmele Belgicei. Da. Am vrut să păstrăm o acuratețe, țin minte că am avut o discuție din asta, că nu poate să plece Maria de unde a plecat Belgica. Expediția lui Racoviță a plecat din Belgia, dovadă și numele Belgica, dar Maria fiind strănepoata și trăind în România, cum spunea Andreea mai devreme, imaginea sau simbolul oricărui copil care ar fi putut să-l aibă străbunic pe Emil Racoviță, Maria trebuia să plece din România. Da, uite, câteva filme despre cum arată tehnica, efectiv, nu? Da. Ce faci aici, în imaginea asta? Partea de gravură a plăcii de linoleum. Destul de meticuloasă operațiune, pentru că trebuie în prima fază schițezi, trebuie să transpui desenul așa cum este aprobat de editură și să-l transpui în creion, după care să-l pregătești pentru partea de printing. Și mai ai și un filmuleț cu printing, nu? Da, și asta e un filmuleț cu printing, în care placa linogravată este dată cu cerneală grafică pe bază de ulei, după care practic se face printul în sine, prin presare, efectiv. Nu am lucrat cu presă, e
foarte ușor și prin presarea propriei greutăți. Are același efect. Tehnica tradițională japoneză nu mai așa făceau. Da, deci cam asta este povestea imaginii, a ilustrației, de la schițele incipiente de la concept până la forma finală de printing și în sfârșit, nu știu dacă mai sunt pe share screen. Ți-am oprit eu share screen, dacă vrei mai poți să-l mai iei odată. Nu mai. Că vorbeai și așa. O imagine cu paginile imprimate la imprimerie. Da, ia stai. Poți să mai dai odată, da. Da. Știu că... da. Așa. Da. Deci, așa cum ies ele de la tipar, după care sunt asamblate de cei de la imprimerie, tăiate și legate, trecute prin legătorie. Bun. Vreau să mai dezvolt un pic discuția, pentru că, Andreea, tu ai vorbit despre jurnalul lui Emil Racoviță. Noi ne-am îmbarcat în poveste, am început să o dezvoltăm pe Maria și tot ce vorbim până acum și la un moment dat ne-am întors la discuția inițială și am zis, stai puțin, că ar avea sens pentru cititori jurnalul a fost publicat, ultima ediție a apărut, cred, prin anii 80, dacă mi-aduc aminte bine, în 82 sau 84. Știu că la momentul respectiv noi am studiat toate edițiile în limba română ale jurnalului lui Emil Racoviță, de fapt ale colecției de prelegeri și elemente de jurnal pe care el le-a ținut după ce s-a întors de la Polul Sud. Exact, nu este un jurnal propriu-zis. A fost conferința pe care a ținut-o el la întoarcere și prin care le-a povestit. Sunt mai multe. Da. Ia, stai că ne arată Andreea, de fapt. Așa. Da. V-am zis că am vizitat-o pe mama și am luat tot. Acum nu mai are mama nimic. Totul este la noi. A rămas cu podul. Nici măcar. Nu, dar este... Aceasta este o ediție din 64, când și mama era copil. Dar ce este interesant atunci când ai colecția cu toate operele, este interesant pentru că atunci vezi în ansamblu omul Racoviță. Într-o colecție de tipul acesta apar informații despre copilărie, despre părinți, despre profesori și lucrurile capătă sens, adică scriitura lui, felul în care povestește, în care descrie speciile pe care le-a studiat, îți dai seama că nu vine de nicăieri, vine de la Ion Creangă, care a fost învățător. Da, pentru că Racoviță nu spune într-un stil scorțos științific ce rase și ce specii a descoperit, ci povestește ca un scriitor, ca un moldovean autentic, cu talent și cu verbă. Da. Și acum, pentru că Eugen a dat un share screen, nu mă pot abține, am să vă arăt ceva ce m-a urmărit așa și în momentul în care Eugen mi-a trimis primele desenele în acuarelă, eu aveam acasă această, schiță realizată de Emil Racoviță, pentru că el făcea caricaturi în timpul expediției. În fiecare seară era responsabil cu bună dispoziția. Exact, era cel mai funny. Entertainer. Era entertainer. Și aveam așa imaginea lui Emil Racoviță, așa, ciufulit, mă rog, ca un om care... lăieț. Așa, cum poți să fii după o iarnă dincolo de cercul polar de sud. Și în același timp Racoviță povestind despre pinguini, despre grădinița de pinguini, de fapt, pentru că el spune că aceste făpturi elegante își lasă copiii la grădiniță. Ori cartea noastră era pentru copii de grădiniță. Ce putea fi mai frumos? Și atunci imaginea lui Racoviță cu degetul așa către pinguin m-a făcut așa să fac două sinapse, să alătur acestei imagini. Și acum când Eugen a povestit, n-am putut să ratez.
ocazia să vi le arăt și vouă, chiar dacă nu sunt cele mai frumoase. Și aici este, în partea dreaptă sus, este Emil Racoviță între pinguinii de la grădiniță, între juvenili, și mi-aduc aminte că singura observație pe care am avut-o atunci când am primit ilustrațiile a fost, i-am spus Ileanei, pentru că pinguinul era ilustrat gri, puiul de pinguin, și am zis nu, în niciun caz, că noi nu vorbim de rasa asta de pinguin, trebuie să fie bej. Da. Nu poate fi gri, pentru că gri este, i-am spus, ori schimbă el culoarea, ori schimb eu textul, dar nu poate să rămână gri într-un text cu pinguinul imperial. Și, mă rog, bej, pardon, într-un text cu pinguinul imperial. Și a fost așa foarte simpatic dialogul, după care Ileana a venit și a zis, bine, în cazul ăsta, la finalul cărții trebuie să avem și informațiile științifice. Și am mai făcut un glosarul acela, da, pentru copii. Glosarul pentru copii și pentru părinții copiilor, pentru că nu toată lumea are de ce să știe anumite lucruri. Iar atunci când citim unui copil care este la vârsta lui DC, e bine să avem cum să-i răspundem. Îmi aduc aminte discuția despre Antarctica și Antarctida, iarăși, care a fost foarte interesantă. Și totul a fost plăcut, și ce mi-a plăcut mie cel mai mult din toată povestea asta a fost că eu nu am simțit nicio presiune legată de timp. Cred că nu mi-a fost dat niciodată, în afara acestui proiect, să fiu atât de relaxată în privința timpului. În capul meu nu a existat deadline. În afară de momentul în care a trebuit eu să livrez cursul Alba Iulia, pentru că centenarul era doar în 2018, dar cu excepția acelui moment n-am simțit presiunea timpului și cred că relaxarea asta m-a făcut să fiu foarte bucuroasă atunci când lucrurile s-au întâmplat. Și n-a fost o întâmplare, eu am luat exemplarele mele de la Ileana de acasă exact de ziua lui Emil Racoviță, pe 15 noiembrie anul trecut. Și am fost foarte bucuroasă, am simțit așa că am primit eu un cadou de ziua lui Emil Racoviță. A fost așa o întâmplare fericită. Și acolo jos în imagine, cine este Andreea? În partea acolo este colegul de cabină și de laborator, domnul Lagraș, oceanograful expediției, alături de focile care i-au salvat de la moarte, practic, pentru că dânsi în timpul șederii, în timpul blocadei, aș putea spune, s-au hrănit cu foci, cu pinguini, dar pinguinii au câteva kilograme, în timp ce o focă are și grăsime, carnea ei chiar este comestibilă și te ajută să supraviețuiești până la urmă. Păi, chiar vreau să ajungem să ne și citești un pic din jurnal, ca să dăm așa o idee privitorilor noștri, dar mai întâi vreau să prezint că până la urmă cum s-a concretizat partea asta a proiectului este că am luat decizia, bun, trebuie să republicăm și jurnalul. Am studiat variantele anterioare și până la urmă am ajuns pe piață cu propria noastră variantă, chiar legat de ceea ce ai povestit tu. Asta este cartea care completează cartea despre strănepoata lui Emil Racoviță. Asta sunt chiar însemnările și conferințele lui Emil Racoviță. Mie mi-a plăcut foarte mult că, pornind de la elementele pe care le-a arătat Andreea, am reușit să facem supracoperta cărții. Este un mare poster care prezintă, pe de-o parte, expediția, deci cum au mers în Antarctica și cum au călătorit acolo și ce zone au descoperit, și aici cum s-au dus, cum au ajuns până în Antarctica și aici ce s-a întâmplat pe teritoriu, iar în partea de jos sunt toți membrii echipajului. Emil Racoviță a fost naturalistul acestui echipaj, șeful echipajului a fost Gerlaș. Dacă mi-aduc bine aminte, da. Iar din expediție a făcut parte și celebrul Amundsen. Da, a făcut parte și Amundsen.
Și ca să evocăm un pic atmosfera expediției, te rugasem, Andreea, să alegi tu ceva, un pasaj, să ne descrii puțin cum funcționau lucrurile, care era... Da, mie întotdeauna, adică, primul lucru pe care mi l-am adus aminte atunci când am ajuns la mama acasă și am deschis cartea, am căutat pasajul în care Emil Racoviță descria mâncarea care le fusese, hărăzită să fie mâncată în expediție, mai ales după ce bucătarul navei a fugit de pe navă, undeva în America de Sud, a zis gata, cu coaja asta de nucă și cu voi nu vreau să îmi pierd viața, și a fugit. Și atunci unul dintre angajații a devenit bucătar, Mișcot pe numele lui, și mă rog, prietenii mei mai și râd, păi tu nu puteai să ți-l alegi decât pe Mișto, despre care să citești. Dar este un pasaj pe care îl citesc tot timpul și copiilor când vin la programele noastre la Muzeul Hărților, pentru că îmi place la nebunie. Iată ce scrie aici. Toate alimentele noastre erau închise în cutii de zinc, bine sudate. Și chiar dacă numărul indivizilor cutii era mare, numărul felurilor de bucate era restrâns. O bună bucătărie trebuie să fie însă variată și de aceea Mișot se scoboară în cambuză, își facă o frumoasă cutie albastră cu carne de berbec de Scoția. Încălzea cutia și o aducea caldă la masă. Iată mâncarea pentru ziua de luni. Marți se ducea iar în cambuză, lua de astă dată o cutie roșie cu iepure de Australia și o pregătea în același chip. Asta era mâncarea pentru a doua zi a săptămânii. A treia zi amesteca ceea ce rămăsese din berbecul de Scoția cu resturile iepurelui de Australia și iată un nou fel pentru ziua de miercuri. Ei, dar mai ales când era vorba de supă, metoda amestecului atingea culmile amețitoare ale desăvârșirii. Tot ceea ce rămânea de la mesele de dimineață, de la prânz și seară, tot ceea ce ochiul iscoditor al lui Mișot descoperea prin cutiile de conserve folosite sau prin sertare, tot ceea ce era aproximativ comestibil pe punte, își dădea întâlnire în castrolul cu supă. Și așa se făcea că atunci când falnic punea pe masă vasul în care se afla opera lui și comandantul ridica capacul, în sala de mese se risipea un miros care nu se poate compara cu nimic. Pentru mine, copil fiind, atunci când am citit cartea, a fost ceva care mi-a rămas așa, pentru că eu eram un copil foarte mofturos la mâncare și mă și imaginam, Doamne, ce aș fi mâncat. Dar culmea e că eu credeam că această supă este delicioasă. Atunci. Acum n-aș mai crede același lucru. Dar felul în care scrie Racoviță pe mine m-a fascinat întotdeauna și mi-am dorit ca în momentul în care voi ajunge să scriu lucrări științifice, să le scriu așa, în așa fel, sau atunci când voi vorbi despre științe, să vorbesc în așa fel încât celor care mă ascultă să le placă să mă asculte. Să nu fiu aridă, scorțoasă. Tot timpul exprimarea aceasta de lemn, îi spun eu, impersonală, mi s-a părut nefirească pentru un om de științe care altfel lucrează cu pasiune. Iar Emil Racoviță întruchipează pasiunea, dar și simțul datoriei, pentru că el, și de asta mi-am și ales atunci când am vorbit copilor de grădiniță despre un om de știință din România, pentru că asta era ideea centenarului, mi-am dorit să vorbesc despre cineva care a avut și simțul datoriei și a știut să fie uman. Adică nu suntem așa scorțoși și atât. Plus că povestea lui se scrie în continuare, nu este trecută. Sunt foarte mulți biologi care duc mai departe ceea ce dânsul a început și mie mi-ar plăcea ca într-o zi să se vorbească și de biologii care astăzi fac lucruri minunate.
Mai vreau să mai fac o observație legată de carte, că Eugen, o să revin un pic la tine, că a fost funny după ce ai spus că a fost, spre deosebire de Andreea, tu ai simțit presiunea timpului și după ce că lucrai în dezor la cartea despre Maria, despre strănepoată, am venit și am zis ce ne facem că vrem să reedităm și jurnal. Cum a fost proiectul ăsta? A picat foarte bine. Ca o supă de miercuri. Ca o supă de miercuri, exact. Ca o supă de miercuri, în care a trebuit să mixăm luni și marți. Nu a fost până la urmă așa de greu cum așteptam, pentru că ne-am hotărât să refolosim o parte din imaginile din carte. Oricum, de fapt, creasem mai multe imagini decât sunt în carte care apare acum și o parte care nu au fost folosite le-am reatribuit jurnalului. Dar am făcut și câteva lucruri suplimentare care erau foarte specifice, chiar o ilustrație cu conservele și mâncarea. Scafandrul care mie îmi place foarte mult. Exact, scafandru pe care Ileana l-a descoperit și îmi place foarte mult o imagine cu el, care până la urmă de fapt am descoperit că era chiar de luat la Polul Sud undeva până... Nu, zine tu, Andreea, care este? Este continuarea. Eu când am văzut imaginea cu scafandru, recunosc că imaginea cu scafandru am văzut-o la lansarea cărții. Ia, stai că nu arată Eugen. Așa, conservele. Scuze, Andreea. Zi. Așa, imaginea cu scafandru pentru mine este deosebită pentru că știți cum e, niciodată nu e unul fără doi. Cam așa a fost Emir Racoviță cu premierele. A fost primul naturalist care a iernat la Polul Sud, dar apoi a fost și primul om de știință căruia i s-a făcut o fotografie subacvatică în perioada în care lucra la Institutul de Oceanografie de la Aragon. Și pe lângă 2 mai merge și 3, a inventat biospeologia în 1907. A fost practic un vizionar toată viața dumnealui. Da, uite imaginea. Da, foarte interesant că iarăși din categoria elementelor care s-au legat într-un mod magic, inconștient, nu cred că la momentul la care tu ai desenat imaginea cu scafandrul, noi eram conștienți că a fost această premieră. Sau poate eu nu eram conștient, nu știu cum e. Dar tu ai și fotografia cu Racoviță scafandru, Eugen, o ai la îndemână? Da, cred că o am, dacă o să caut și eu, pun între timp ce vorbim. O am eu, dacă nu. Da. Foarte fain. Sunt poze de arhivă. Da. Într-adevăr, au fost o serie de imagini pentru jurnal chiar foarte, foarte plăcute și deosebite. Mi-a făcut plăcere să lucrez chiar asta cu scafandru. Țin minte că la lansare chiar am la lansare. Da. Este extraordinară fotografia. Da. Deci asta, Andreea, este prima imagine cu un cercetător subacvatic, îmbrăcat în scafandru, nu? Da, ce fain. Bun. Păi uite că s-a cam povestea așa, din vorbă în vorbă s-a făcut o oră. Mă bucur că încheiem dialogul nostru tot cu imaginea lui Emir Racoviță, care până la urmă a fost în centrul proiectului și ne-a urmărit așa pe parcursul întregii dezvoltări ale celor 2 cărți. Vă mulțumesc foarte mult pentru întâlnirea din seara asta și sper să ne regăsim la un alt proiect despre Emir Racoviță. Poate vom avea ocazia. Rămâne să vedem. Pe ascultătorii noștri sau privitorii noștri invit să ne urmărească adventul în continuare. Pot să spun așa,
povesteam chiar de la primul live că eu am obiceiul când primeam un calendar de advent să desfac anumite ciocolățele și să le mănânc și după aia să le pachetez, să le pun la loc în calendarul de advent. O să mai avem un live și... Ultimul va fi despre ultimul și că va fi o surpriză despre o carte nouă pe care încă n-a apărut și vom vorbi în premieră despre ea. Bine, mulțumim mult, Andreea, mulțumim mult, Eugen și seară frumoasă. Mulțumim, Ileana. Numai bine, la revedere! Numai bine!